Hai, salut! Bă, eu nu pot să spun că n-am făcut niciodată prostii. Era fix invers. Nu trecea o zi fără să fac eu cu prietenii mei prostii. Bă, ne luam în gură cu oamenii etc. Dar hai să o lăsăm. Hai să trecem la poveste. Bă, eram odată cu ăștia pe afară și jucam un fotbal în cartier. Jucăm și când să ne mai și jucăm, că ne și plictisim. Și vin eu cu o idee. Bă, dacă tot nu avem ce să facem, hai să ne plimbăm și noi pe aici, prin cartier, că m-am plictisit să tot stau pe aici. Dar bine zici, bă, hai să mergem să ne plimbăm. Da, bă, ne plimbăm așa, dar hai să luăm și noi o pungă de semințe, mai bărfim, mai zicem o glumă, ceva. Zic eu. Dar chiar, bă, hai să luăm și noi 3 puși de semințe. Care se duce să iei? Hai că mă duc eu, bă, să iau semințe. În timp ce l-așteptam pe David lângă magazin, vine Albert cu ideea asta. Bă, dacă îmi vine David, hai să mergem pe acolo să se îndeal, că chiar n-am mai fost de mult. Da, bă, bine zici, hai să mergem pe acolo să se îndeal, că chiar n-am mai fost de mult timp. Când a ieșit David din magazin cu pungile de semințe, i-am spus și lui pe unde aveam de gând să ne plimbăm și a spus: dar chiar, bă, hai să mergem pe acolo, că chiar n-am mai fost de mult. O luăm spre deal și nici bine nu am ajuns, că iese un vecin de ăla nebun și țipă deodată. Ba ce mama naibii cautati, iar pe aici ti venit, iar să faseti galaghie la poarta mea. Bă, dar nici bine n-am apucat să văd cine țipă, că țipă dintr-o dată David. Fugiți, bă, are cuțitul în mână! Bă, fugiți! Eu ziceam că ăștia fac mișto de mine, că mint. Dar când mă uit, vecinul ăsta nebun era la 5 metri de mine. Ce să mai zic, era cu cuțitul în mână. În plus, mai eram și cu vecinul ăsta nebun în spatele meu. Ăștia erau în fața mea. Dacă arunca cu cuțitul, arunca direct în mine. Doamne ferește. Și acum nu vă mai povesteam povestea asta, dar este bine că nu s-a întâmplat nimic. Am scăpat. Bă, unde ați fugit, mă, așa rapid, mă, că n-am putut să țin deloc pas cu voi. Fugeați așa de rapid. Bă, eu ziceam că mințiți când ați zis că e ăla cu cuțitul și fuge după noi. Bă, ce ați fugit, mă? Zice Albert. Păi cum să nu fugi, mă? Tu n-ai văzut că mai era ăla că și ne prindea? Băga ăla cuțitul noi dacă nu fugea mai rapid. Mamă, ce bine că nu te-a prins. Ăla că mai avea și te prindea. Da, bă, Luca, n-ai văzut? Mai era puțin și te prindea. Și dacă băga cuțitul în tine, mă, dacă arunca cu cuțitul după tine, mamă, ce păței, Doamne ferește. Hai, lasă așa, că n-am pățit nimica, bine că nu m-a prins. Era la 5 metri de mine, dacă mă prindea, Doamne ferește. Mamă, ce bine că nu m-a prins. La 5 metri era de mine, mă lua, băga cuțitul în mine și gata. Dar hai să o lăsăm, că nu s-a întâmplat nimica. Bă, și asta a fost și povestea de astăzi. Dați un like, un subscribe, dați acolo 5 comentarii toți. Ajunge povestea mai populară, dau mai multe persoane like și subscribe. Hai, dați acolo comentarii, like-uri, subscribe-uri. Cum văd că se fac multe like-uri și mulți urmăritori, postez rapid poveste nouă și mult mai lungă. Mă scuzați că e așa scurtă, dar data viitoare încerc să o fac cât mai lungă. Eu vă salut. Pa, pa!